Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Unul dintre așa numitele superalimente este o microalgă verde-albăstrie, numită spirulină, bogată în vitamine, minerale și fibre. Conținând cei 8 aminoacizi esențiali, spirulina este foarte importantă pentru sănătatea noastră. Ne întărește imunitatea, ne reglează sistemul digestiv, ne ajută să rezistăm în condiții de stres fizic și psihic. În rețete bine elaborate de medicina ayurvedică, spirulina este esențială pentru sănătatea noastră la orice vârstă. Chiar dacă mulți consideră că spirulina a ajuns să fie intens folosită doar în ultimele decenii, adevărul este că ea a fost cunoscută și folosită pentru beneficiile sale încă din cele mai vechi timpuri. Spirulina sau alga Spirulina platensis este o algă albastru-verzuie care se folosește de foarte mulți ani, adică am putea spune că utilizarea ei se pierde în istorie. Ea este folosită pe post de aliment datorită compoziției foarte complexe care o are, de populațiile care locuiesc mai aproape de malurile oceanelor în care ea crește. Spirulina conține peste 65% proteine și aminoacizi atât esențiali cât și neesențiali. Și aceștia sunt foarte importanți pentru că ei participă la sinteza tuturor proteinelor care intră în structura corpului nostru. De asemenea, spirulina conține foarte multe oligoelemente și săruri minerale care îi creează capacitățile antioxidante, remineralizante și antioxidante de excepție pe care ea le are. Conține de asemenea foarte multe vitamine, conține de exemplu vitamina A de 10 ori mai mult decât morcovul, conține vitamina B12 care se găsește într-o proporție foarte mare în structura ei și care este foarte importantă pentru că această vitamină este mai greu de găsit în alimentație și în special în regnul vegetal, și persoanele care de exemplu optează pentru regim vegetarian sau copii sau vârstnicii care știm că au regimuri alimentare mai speciale, în condițiile în care ei se confruntă cu această carență, cu această lipsă a vitaminei B12, pot să ajungă la anumite stări de anemie care sunt periculoase pentru ei. Astfel, spirulina este recomandată pentru aportul său de vitamina B12, mai ales pentru copii, pentru vârstnici sau pentru cei care au ales o alimentație vegetariană. Dar conținutul extrem de bogat al spirulinei este indicat și pentru o mulțime de alte afecțiuni, ajutându-ne să ne menținem sănătatea. Spirulina conține acizi grași liberi care sunt foarte ușor asimilați și metabolizați de către corp și ei în felul acesta duc la scăderea colesterolului, a trigliceridelor și ajută la menținerea profilului lipidic în limite normale. Culoarea verde-albăstruie a spirulinei este dată de niște pigmenți care au și ei un rol benefic pentru menținerea sănătății noastre. Spirulina mai conține și niște pigmenți, și anume clorofila și ficocianinul, care au capacitatea de a lega și de a elimina din corp metalele grele și rezidurile care au potențial cancerigen. De asemenea, au un efect foarte bun de îndepărtare a tuturor radicalilor liberi care se produc în corp în urma expunerii la radiații care ne înconjoară din toate părțile, telefoane mobile, televizoare, calculatoare, dar de asemenea spirulina, datorită acestui potențial antioxidant de excepție, este foarte indicat să fie folosită și în cadrul tratamentelor de susținere ale persoanelor care fac chimioterapie și radioterapie. Spirulina este de ajutor și în prevenirea bolilor vasculare. Datorită faptului că reglează nivelul de grăsimi din sânge, spirulina se poate folosi și preventiv pentru bolile vasculare ocluzive, adică bolile vasculare care apar prin
îngustarea diametrului vaselor datorită depunerilor de grăsimi și este foarte important să folosim în dieta noastră spirulină pentru a ne menține sănătatea vaselor de sânge. Cei care fac efort fizic și intelectual pot apela la suplimentele nutritive cu spirulină. Acestea sunt recomandate și în curele de slăbire, pentru că aduc organismului un aport de energie, de care acesta are mare nevoie pentru a ne feri de senzația de slăbiciune. Dar suplimentele cu spirulină sunt recomandate și în stările de convalescență și pentru cei care vor să ia în greutate, spirulina reușind să ne ajute organismul în toate aceste situații. Dar, bineînțeles, trebuie să fim atenți și la regimul alimentar și la alte indicații medicale. În situația în care suntem predispuși la efort fizic de lungă durată, de exemplu prin munci fizice grele sau în cazul sportivilor de performanță, spirulina este extrem de utilizată pentru că îi ajută să se mențină la parametrii fizici corespunzători. De asemenea, spirulina se folosește în cazul persoanelor care țin cure de slăbire pentru că le asigură aportul de minerale și vitamine de care au nevoie chiar dacă regimul lor este hipocaloric, dar de asemenea spirulina ne poate ajuta în situația în care suntem sub greutate și suntem în stări de convalescență după boli mai lungi care ne-au devitalizat foarte intens, să o folosim pentru a recâștiga kilogramele pierdute și la modul armonios, pentru faptul că completează alimentația. Deci, pentru persoanele care țin cure de slăbire, ei vor avea un regim hipocaloric, un regim mai restrictiv, dar vor lua suplimente pe bază de spirulină care să le asigure necesarul de minerale și de vitamine care sunt extrem de necesare pentru buna funcționare a corpului și pentru sănătate, iar pentru persoanele care doresc să câștige în greutate, ei vor avea un regim alimentar mai consistent, mai bogat, exact în principiile care lor le sunt deficitare și în plus vor lua și spirulină pentru că în felul acesta ei să poată să își completeze aportul nutritiv, spuneam, conține acizi grași liberi, conține minerale, vitamine, aminoacizi, proteine, adică absolut tot ce noi avem nevoie pentru buna funcționare a corpului. Practicienii medicinei ayurvedice recomandă spirulina în combinație cu ashwagandha sau Vitania somnifera sub numele ei latin. Această plantă, care mai este cunoscută popular și sub numele de ginseng indian, are beneficii extraordinare pentru sănătatea noastră. Noi putem să folosim spirulina combinată cu ashwagandha sau Vitania somnifera, care, după cum știm, are efecte foarte bune regeneratoare, reîntineritoare, efect și acțiune antisclerotică, anti-îmbătrânire. Este un foarte bun tonic general, tonic cardiac, tonic al sistemului nervos. De asemenea, și spirulina este foarte bună pentru buna funcționare a sistemului nervos. În momentul în care noi avem un remediu în care combinăm în proporții egale spirulina și Vitania somnifera, avem de-a face și avem posibilitatea de a beneficia de niște efecte spectaculoase la nivelul structurii fizice în ceea ce privește buna noastră stare de vitalitate, starea noastră de regenerare după perioade mai lungi în care am fost puternic afectați de boli sau de supra-solicitare, ne adaptăm mai ușor la stres, avem o alimentație mai echilibrată în felul acesta prin aportul de principii nutritive pe care îl avem. În plus, această combinație are un efect antioxidant de excepție și o acțiune antitumorală, preventivă, dar și curativă. Pe lângă faptul că ne ajută să fim în formă din punct de vedere fizic, această combinație de plante ne ajută să fim în formă și din punct de vedere psihic, intelectual. Combinată cu Vitania somnifera, care știm că este un foarte bun antidepresiv și antianxios, acest remediu funcționează foarte bine și de multe ori știm că aceste
stări pot să apară și datorită faptului că neurotransmițătorii noștri la nivel cerebral nu sunt secretați în cantități optime. Vitania somniferă are acest efect de normalizare a secreției de neurotransmițători la nivel cerebral, dar de asemenea știm că starea noastră psihică depinde și de nivelul de minerale și de vitamine pe care le avem și atunci acest efect de stimulare a neurotransmițătorilor combinat cu suplimentul de minerale și vitamine pe care spirulina îl aduce ne ajută să depășim foarte bine aceste situații. Așadar, în situațiile de efort fizic și intelectual, în situațiile de convalescență și pentru ameliorarea unor afecțiuni, dar și pur și simplu pentru starea noastră de bine, fizică și psihică, remediile naturale din plante indiene ne pot fi de mare ajutor. Nu uitați, să previi e mai ușor. Aveți așadar grijă de sănătatea dumneavoastră și nu uitați de ajutorul pe care îl pot oferi remediile ayurvedice. Preventiv. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențeșiesențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.